Bună ziua, astăzi o să facem un videoclip. Nu o să copii ca pe alții. O să facem o serie care este desene animate amuzante. Nu o să mai gândesc la nume și am promis să o să fac live. Până am văzut eu, am nevoie de 50 de abonați. Până fac eu 5 de abonați, o să fac doar videoclipuri. Înseamnă azi e ziua mea, am făcut 10 ani, o să vedeți fața mea. Me duc și... Tadam! Acolo o să... Trebuie să-mi pun aici mai bine. Așa. Acum o să mi vedeți fața. Până dată mi vedeți. Și acum o să reacționăm la un videoclip cu Freddy. Și se mișcă oasele. S-a rupt capul. Capul s-a rupt. Am I pregnant? No battery. Ce? Ce? Aproape am uitat să dați un subscribe, un like și să continuăm. Cred că vreau să fac uita mai mic. Mai mic. Ca mic? Nu cred că ca mic. Nu e chiar așa de mic. Ce față am făcut? Cred că o să mă joc și eu Freddy-ul ăsta. Da, cred că o să mă joc. Ce ochi are și ce față are. Hey, I've seen this one. This is a classic. Freddy a murit și l-a muscat. A murit. You know, guys, one thing that I have noticed is that my voice cracks a lot, but you know, everything will be all right. You know. A murit. First time. Ce e și robotul ăsta de mic? A murit. Ca fiecare dată. Ha? Mario! Luigi! Nu publicitate! O să ne uităm iar o chestie amuzantă. La Pituc animat. Haideți să ne ducem la alt videoclip. Cât de prost arată ăsta. Wow! Super frumos. De ce ancanzează un
un copil mic. Uite, Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Ui. Ah. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear can... Chica dansează. Dacă Freddy Fazbear. Motherfucker, stăm în guys. Stăm în guys. Ne stăm în guys. M-a speriat. Freddy. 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 Freddy cu mușchi. Freddy. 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 O să nu e Freddy. Bonnie. Acolo e frică bebelușul. Uite. Cu un picior. Bebelușul. Nu cam. N-a dat un picior în gură. Trebuie cu mușchi. Among Us. Among Us. Cred că cam s-a dus. E frică de el, omoare un robot, nu poate să-l omoare. E invers. Robotul pe oameni, nu oamenii pe robot. Ăla vine fără mine. 6 dimineața. Cica. De ce faci asta? De ce faci asta, Cica? Plânge. Vine ăla. Și-a făcut invers. Ce face Freddy Fazbear? S-a dus în Backrooms, cred că... Backrooms! Vedea. Ce Freddy Fazbear? Am uite amuzant. Bun. Cum băută am murit. Nu am văzut. It's just a theory. L-am uitat cum îl cheamă pe ăla. Cica. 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 Freddy și Bonnie. Freddy de aur. Capra din Ohio. When does this game get fucking good? Fast as Bonnie. fuck. Still fast as fuck, boy. Ce face? Bonnie omoară. I'm fast as fuck, boy. Freddy Fazbear. Bonnie. Cica. Oh god, you're so good. De ce mănâncă metal? So De ce mănâncă metal? Spune, mănânc metal. and tasty.
Roboții sunt făcuți din metal. De ce să mănâncă metal? Roboții sunt pentru... Cum? Roboții mănânc metal, ei sunt făcuți din metal. De ce nu se mănâncă ei singuri? Creier. Trebuie să stai aici. Ce mă tai chestia? Nimic, prieteni, cica buni și vai. Deci cred că trebuie să mă gândesc la ce nume să pun. Desene amuzante. Da, desene amuzante. Pot să pun. Episodul 1. Freddy Fazbear. Freddy s-a dus. Și eu cred o să fie în spate. Ce? A murit. Ben. Dar e... Yes. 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 Nu știu ce spune. Freddy Fazbear. O cholera! Czy to Freddy Fazbear? Oh, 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 oh. Ce face? It was me. Ok, Zex. Sobolanul din Ohio. Sobolan la volan. Ce geni? Frumos. Cred că am avut de dreptate. I always come. Gata, pe praf s-a făcut. will not be replaced. Tot fel de oameni. Trebuie să mă... Dude, what the fuck? His eyes are not supposed to be red! De ce? De ce? De ce faci așa ceva? Hello. Hi. Hai ne uităm la ăsta. Cam e ultimul episod pentru mine. Ce face? Apă? Apică. De ce nu bei toată? Vreau să scăpi. Asta fac și eu. Palmă, am crezut îi dă. Palmă. Balon? Îl face balon. Ochi mari. Nu. Un țipă. Freddy Fazbear. De ce are picioare de mici? Cred că îl face mai mare. Un transfer și bagă de să face mai mici. Mai mare. Picioarele. Asta cred.
Eu ghicesc tot. So, anyways, since you're not gonna talk to me, we're gonna go down to parts and services, and I'm gonna shove a beak inside of you, and you are going to be able to talk better. Ha? Nu înțeleg ce. Mi văd bine? Trecut. Pizza. Câina din Ohio. Nu moară. Nu moară. Aspirator. Aspirator. A dat de perete. E ca amur. Viază. Nu mai știu cum se cheamă. Ce? Ce? Și pe putere de a pizza. Gregory, where did he go? Gregory. Hey, little man, do you know what time it is? The doors are open. Why are you still here? You plan on moving in, or you just want a job? Maybe join the internship program. You would make a great security guard. Gregory, I think you deserve a reward. Go check them. Security alert! Security alert! E că au murit. Cred că o să mai filmez cu bicicleta ca am GoPro sau cască, bag telefonul cumva acolo. Ce on? Cărți. Nu arată așa de așa. Uite la da, Gheorghe. Am balonase aici. Mi-a adus mai multe balonase. Balonase de ziua mea. Dacă nu știți, acum o să fac un story time. Era ziua mea și mi-a făcut o surpriză. M-am dus cu tatăl meu la garaj pentru... Mi-a spus merg la garaj, am spus da pentru mai merg și multe balonase. Trebuie să închid ușa. Story time. Am murit? Cred că am murit. O să... Mai multe balonase. Ea mănâncă pizza și ea plânge. Și ăla... Gregory.
Este de 8 secunde cu părul. Freddy Fazbear. De ce? Cum face din păr mic un mai mare? Cum arată? Usica. De ce piciorul asta de mare? Hopa! TNT. De ce nu explodează toată aia? S-a scapă tot. S-a dus! S-a mulțumit. Puteți să fie vopsit și după vine Fazbear. Cred că moare. Cred că a murit. De ce ai perucă? Abia acum. Ce se întâmplă acolo? Cu baloanele. Rotund. Un 0. De la 10 ani. 0. 1 și 0. Și s-a dus. Eu am făcut 0 ăsta cu dubla de zile. Cred că s-a dus. Cu un balon. Ce face? De acum o să fac asta. De ce Huggy-Wuggy, de ce ăla? De ce are mâna sa? De ce? Ochelari de smecheros. Se merită să mă... Cred că s-a dus. Am uitat și asta numele. Pizza. S-a dus pizza. Cred că s-a dus. S-a dus ea singură. Huggy-Wuggy. Așteptam ceva. Ce s-a întâmplat? Miroasea pizza. Huggy-Wuggy s-a dus. Huggy-Wuggy s-a dus. E acum invers. E invers. Huggy-Wuggy urc și țac. Chica este Huggy-Wuggy. Uite! Huggy-Wuggy. Pupi.
Hedisaurus. Unde ar fi amuzant? Hedisaurus. Mai multe baloane. A dat unul în cap. Cine e ăsta? Bonnie doar în timp și a murit. Sânge. Bombă. Bombă. De ce ceva așa de amuzant? Ce faci aici? Racheta. Squid Game. Huh? Okay, I think that's gonna work. Let's try. Among Us. Among Us. Nu am auzit ce am spus acolo. Ce Among Us? Among Us. Among Us. Among Us. Acolo știate cum se cheamă, Among Us sau Among Us? De fapt, Among Us, nu Among Us. Among Us. Înoată. De ce înoată în cosmos? I swear I'm doing my best. Among Us. Nu Among Us, Among Us. No, it's not a cookie. Okay, the second clue Ce blue. is something round. No, it's not a cookie. Cupcake. The Cupcake. color of this thing is orange. No, it is not a cookie. No, it's not a cookie. Acolo sunt mai înalt. How can you get up? It's something to eat that's round and orange. Acolo It's sunt an mic. orange. It's an orange. Of course. Acum e mare. Orange. I just told you it was an orange. No, you don't get a cookie. Ce s-a întâmplat? I just told you it was an orange. No, you don't get a cookie. L-am mâncat. Everybody loves me. L-am mâncat pe bune. Well, what if Among they never Us. loved you in the first place? You ever think about Vorbești that? ca Among Us. There's nothing to be disappointed Ochii mici. because you were already a disappointment. Și după are ochi mari. Good talk. Ochii mari? Way to go, superstar. What else does it do? Well, I know it's a flashlight, but what else does it do? Is it really... Oh, my fastball! A făcut ca o fetiță. Pizzaplex entry box. That's a problem. There should be one located near the main entrance. Sure. Well, I'm at the main entrance, and there's a bigger problem currently, and you'll never. Niculescu. Niculescu. Am mâncat pe Niculescu. We're not gonna hurt you. Da. No, no. That's nice presents for you.
Niculescu. Ce-am făcut? N-am citit niciodată din cartea asta. Hello. Cartea asta sunt pentru mai multe feluri. Cumva limbă engleză, limbă franceză, limba germană și limba italiană. Din jos. Engleză nu trebuie să învăț în clasa a 3-a. Aici scrie germană. Mai multe baloane. Germană. În vezi ce se scrie zăul? Germană, german, eu știu germană. Cartea asta nu am nevoie. Italiană, franceză și engleză. Engleză, what? Gregor, doar ca Freddy. Indican. Mai multe baloane. Pentru fi episodul ăsta mai amuzant. Uite, sa. Freddy în viața reală. Freddy, you're supposed to be on lockdown. Officer Vanessa. Ce e? Mai mult îmi place asta. Freddy Fazbear. Hai la asta. Nu știu ce trebuie să mai ne uităm. Dă-mă de Freddy Fazbear. Hai să ne uităm la asta. 30 de minute. 33 de minute. Ce? Ha? Am murit. What happened? S-a rupt. Freddy Fazbear. Chica. Bonnie. Ce? Cum se cheamă? Cum îl cheamă? Până-mi pat. Vai de capul meu. Alo, sunt aici. Oh, sorry, Foxy. Foxy! Where are we? I-a distrus. Nu mai au mâini, picioare, cap, ureche, burtă, picior, mână, oase, ochii, gură. Și Foxy era nebun. Cred că o să terminăm acest video
acum. Ne vedem în episodul 2. Pa, pa! Pa, pa!